Vă salut, fraților! Bine v-am găsit la un nou episod. Mă scuzați că n-am mai postat de mult, am mai făcut un video, dar am pierdut filmările. Astăzi nu știu ce o să facem. Avem aici KTM, legendar. Și vreau să-l aerisez, să-i fac furca, tot, să fac zgârietările. Revenim, o să vină și Denis la mine și... Hai! Gata, am revenit, am plecat și noi de acasă. Sunt cu negru ăsta. Ce mai filmat? Da! Așa, mergem în nou, revenim de acolo, vă pup! A revenit din 9 luni. Dă-te, Denisa! Ai probleme, cheamă-ne pe noi! Coi, cine a făcut landul ăsta? Vine la urmă. Fă bune! Vai, coi! Hai că am revenit de aici, de la drop, n-am filmat când l-am dat. A venit și Eddie Ghinfeală, dă-te, bum! Hai, bă! Dă bufarină. Tu vorbești cu camera? Da. Bună, eu sunt Eddie și tot lumea să... Coaie, o să iei se rupă cadrul. Vă arăt eu după. Se rupe cadrul. Vă arăt după cât de Se rupe cadrul. Da, m-am înțeles, hai să vedem. Clar se rupe. Băi, face poc café pe tine. Stai, mă. Hai, pufarină! Hai, pufa! Prea multă viteză, are prea multă. Nu are multă. Dă-i, i-ai dat, Vai. S-a rupt? Ia, dă-te. La inspecție, acum întoarce-l. Șocul, furca. Nu, uite-te la șoc mai întâi. Stai, mă, nu era atât de ridicat. Da, vai. Bă, uite că spune-i scap. Șocul arată-l că s-a pișat el. Vai, Fanta. Mi-a căzut fmisat deja. Băi, șocule, arată și scoate sunetul să nu... Stai. Socura, tu pe ce pui asta? Coaie, s-a îndoit aici. Socul, tu pe ce pui asta? Să moare dacă nu s-a îndoit aici. Uite-l. Coaie! Nu s-a îndoit. Ba da. Ba nu, așa e cadrul, mă. De la suduri. Da, nu știu, revin cu Dakar. Da-te, purci! Sper să mori. Hai, pufarină, că sar peste tine. Hai că a căzut și e din cap. Unde e? Bă, uite-te cum trebuie să dau asta. Încolo. Mă, știați că să vină Ia și la. ca toți acum. Nu s-a luat așa. A găsit în cap, a dat lui pe unde? Ține sus, ține sus. Nu baică. Coai. Lasă. Rămâne Ia. nimic. N-are mă nimic, doar de E zram, coaie. Discul, ia, stai. Nu, n-are. Așa Ai că pus pune frână. frână. pe spate, ia. Dar ce a făcut că nu l-am A văzut? căzut. Campionatul mondial de ciclism. Ai filmat cum a căzut? Nu. Da, cum ai filmat? Nu. Am văzut că era greșit, mai căzut. Purtați cască că și legată dacă o purtați. Că n-avea cască legată. Da, purtați cască. Legată. Legată casca, legată. Legată coaie casca, că era să mor, am zis că îmi spar capul. Legată ca mine. Legată. Băi! Hop, mereu departe, mereu.
Vai! Ei! Stai acolo, purci! Hai, da, que é isso? Filmez cu ochii. Filmează. Da, mă, hai că... Hai. Bă, filmează? Da, filmează. Dau și eu, nu? Dau și eu? Care stă aia pe pistă? Bă, stă pinele pe pistă. Filmează? Da. Haide! Haide aí. Da, și eu. Hai, Edi, hai, hai, hai. Nepotul lui Manu Ursan. N-ai nimic, am plecat instant. Filmezi? Sau filmează? Ah, da. Da, filmează. Salut vlog. Cum te cheamă pe YouTube? Țocu Ianis 29. Îți dau follow. Țocu Ianis 29. Să mor tu cu aici. De ce? Fii cu aici. Cu ei. Filmez. Mamă, cu ei nu mai apește, miroase aici. Am revenit din Dendro, am venit iar. Hai să mai dai și noi rampele.